Salutare tuturor! Astăzi suntem aici de la videoclipul celălalt, anterior, adică. Acum trebuie doar ca să fugim din oraș. Ultima noastră scăpare este să fugim din oraș, dar nu mai am niciun ban. Cum iau eu biletul? Că... Na, dar nu mai pot. Olei! Dați o mașină acolo. Trebuie să fac asta. Stați puțin că nu pornește mașina asta. Gata. Ei, pe dreapta, pe dreapta, pe dreapta. Pe dreapta, pe dreapta. Această mașină este a voastră? Da, e a mea e. Ok. De data asta o să vă cred. Asta și că sunt puțin răguști. De data asta o să vă cred. Dar nu mai scăpați a doua oară. E numărul de matriculare. Știu, am văzut. Da. Ok, spor la drum. Ce să zic? Păi, era un număr ăsta de matriculare. Nu era numele meu. Acum, nu. Ok. Deci, trebuie să fac. Ok. Iau carul, nu-i nimeni. Și bomba, unde-i bomba? Stai că revin repede. Dar repede. Mă schimb în hainele alea. Mai bine le las pe astea ca să nu par impostor. De așa. Și iau doar bombele. Rest astea puștele nu, că nu e nimic. Dar e mașini, adică ce pot să spun? Dar nu. Hai, deschidă-te. Hai, repede. Hai, deschide-te, uite așa. Gata, e funcționat. Ok. Oh my god, ia banii și fugi. Banii și fugi. Banii și fugi. Fugi. Bag viteză. Bro, era lumina stinsă și după aia s-a aprins, așa am văzut eu. Ascund cam pe aici, ca să nu mă vadă. Bun, acum trebuie doar ca să luăm zborul, să luăm biletul de zbor și plecăm din țara asta, Brookhaven, nu mai pot mânca vaci gura voastră, nu. Ok, hopa, ușor, ne ducem la aeroport. Nu știu dacă spun bine. Aeroport. N-am bagaje, n-am nimica. Vreau să trec, ok, nu știu. Ce-am făcut? N-am făcut eu nimica! Băi! Am trecut, lăsați-mă, vere. Nu, bă, repede. Dar n-am făcut eu nimica. Hai, repede. Ok. Vreau să plec. Dai, că nu mai... Cred că am ajuns la infractor care a furat. Ok. Banii. Acum trebuie să stăm liniștiți. Hai. De mâncare. Unde-i mâncare? Hai să mă spăl și eu pe mâini, că nu mai pot. Ok. Mă uit și eu pe telefon. Acum e mașina asta, mă, la aeroport.
Așa. Mi se pare. Eu- Asta e mașina. Așa, mă joc aici, nu știu ce mă joc, dar mă joc ceva, mă joc Brawl Stars. Așa. Așa. M-am plictisit. M-am dat și noi drumul la televizor. Ok, vreau la alt de asta, îmi place. Mai testa. Da, șeful. Cum adică a fost jucuită banca? Las că o rezolv. Bă, chiar Ok, e cred jefuită că am banca. ajuns. Bă, chiar e jefuită banca. Ok, Nu, trebuie să haide. prind infractorul. Ok, am ajuns. Eu mașina asta, nu știu cine e. Da. Merg acum departe, suntem aici în Japonia sau în Japan, habar n-am. Ok. A fost insane zborul, n-a costat mult. Așa că acum trebuie să vedem ce trebuie să facem. Oricum, poliția nu cred că mă găsește, adică nu are cum să știe poliția de mine aici în Japonia, adică cum să fim și noi serioși. Gata. Ok. Mamă! Hai să merg și eu, uite, aici la magazin. Ok. Să văd ce haine pot să-mi iau. Ok, bun, m-am schimbat. Mă vreau ca să-mi vopsesc părul și mașina, pentru că nu-mi place culoarea asta deloc. Place deloc, nu-mi place. Opa, am trecut. De ce mașina asta parcată aici? Ok. Așa. O să mă vopsesc în casă. Gata. Și acum trebuie să vopsesc și mașina. Trebuie să ne ducem la benzinărie. Așa. Uite așa, ne ducem pe aici. Uite aici. Bun, am vopsit-o. Acum este frumoasă mașina, e șmecheră mașina. Oh my god, mâncați gura voastră, dar e diferit în Japonia sau unde suntem aici. Nici eu nu știu unde suntem. Șmecher rău, nu așa? Păi da. Eu o să iau pe niște drumuri care nu știu unde duce. Duce către aeroport drumul ăla. Ok, ușor. Că face drifturi mânca. Momentan aici o să stau pentru că nu vreau să fiu aici la închisoare și în Japonia, unde suntem aici. Nu vreau să fiu la închisoare și dacă mai bine stăm liniștiți, nu mai facem nimic. Avem aici bani, dar în România s-a întâmplat, nu în Japan, unde aici, în China, habar n-am. Ok. Oh! Salut! Salut! Oh! Ce faci? Eu, uite bine. Bine, nu prea știu bine românește, mai mult Japan. Japan? Aoleu. Eu știu românește atâta. Am și o întrebare. Ok, suntem aici. Păi și vrei să fim prieteni? Da. Bine, eu am fost polițist în orașul ăsta, dar acum mi-am dat demisia. Fost polițist. Da. Fiindcă mai sunt prieteni cu polițiști.
Mai bine poți să pleci, te rog eu frumos. De ce? Plecă, te rog eu frumos. Te rog eu frumos. Că nu vreau aici să am probleme. Speriat de poliție? Nu, eu nu sunt speriat de poliție. Mie nu-mi place. Mie nu-mi place poliția. Ba da, mie îmi place poliția, păi. Ce ai spus? Ba da, mie îmi place poliția. Așa. Așa. Păi și unde e poliția? Poți să-mi arăți și mie? Da. Hai. Vino cu mine. Eu nu știu unde e poliția aici, mânca. Și stai. Nu merge mașina, așa și la mine. Mai face figuri. La mine la parte. Trebuie să respectăm și viteza limitată este 30 să conduci cu ea. Poftim. Da, mă, nu vezi cât de bine mergi. Uite, nu faci accident, nimic. Eu nu permit așa ceva, adică... Cum nu permiți? Așa e orașul. Că altfel te dă domnul primar afară. Bă, ăsta nu știi că eu am mers cu 200. Ce? Nimic. Oh. Uite, asta este poliția. Avem și ambulanța lângă. Păi de ce s-a întâmplat? Ambulanța, gen spitalul, este pentru să, gen dacă te lovești, gen dacă te împușcă cineva în picior sau undeva, poți să îți faci medicul. Știu asta, știu, Păi da. atunci de ce mai întrebat? Păi de ce e mașina de ambulanță la poliție? Aoleu, păi un infractor l-a împușcat pe un polițist și acum a venit ambulanța să-l ia. Ok. A dat bătaie în bătaie. E la fel cum era și în Brookhaven. Păi da, mă, toate polițiile sunt la fel, dar ce crezi că... Hai, intră puțin în celulă, să vezi cu mine. Place? Ia uite. E chiar frumos, adică Ia e uite, ai și costum să te schimbi. Da, e Dacă te frumos. murdărești. Frumos rău. Geam nu permitem, că poate spargi geamul și scap. Ok. Da, hai pa. Permit o zi bună. Hai mai ieșiți. Am glumit. Băi, nu se poate avea așa ceva. Nu mai în casă glumiți. Doamne, dă să ies. Să știi că chiar n-am glumit. Hai, pa. Vezi că îl pun pe șeful să stea cu tine. Dacă Adică tu mă știi? Crezi că nu mi-am dat repede seama? Păi nu știu eu nimica. Trebuie să... Bă, eu sunt fost polițist. Normal că te știu. Hai. Bă, dar nu se poate. Cum te-am nimerit eu pe tine, bă? De-aia nu trebuiam ca eu să am Să știi că eu am glumit. încredere. Să știi că eu am glumit că știu Japonia ca să te fac să... Gen, hai. Să-mi M-ai spui... mințit, right? Să-mi spui când ți-e foame că ți-adu micul de brânz. Să știi că nu e ca în România ăla. Ăsta e mai rău. Dar puteți să mă băgați înapoi în România, vă rog eu frumos. Cum bă eu să te bag? Nu tu ai venit. Păi eu am venit ca să scap de poliție. Dar ce crezi că aici nu e poliție? În toate... Știu, dar am crezut că nu mă cunoaște poliția de aici. Că Brookhaven mă cunoștea toată poliția. Știu, dar Brookhaven e altceva, dar Japonia nu e altceva. Mă întorc înapoi în România, vă rog eu, lăsați-mă în România, vă rog eu. În Brookhaven. Stai un pic să-mi scot arma secretă. Arma secretă? Da, să știi că nu doare așa de tare, doare un pic așa. Doare un pic. Stai să scot din buzunar. Hop, așa. Ce ai zis? Unde are emoții? Aici. Așa, bravo. Așa, bravo. Hai, să fii cu minte, da? Hai, pa. De ce să-ți trei polițiști, bă? Dar nu mai pot eu, bă.
Nu se poate Gura. așa ceva. Hai. Ok. N-am ce să fac. Mă spăl și eu. Bă, să știi că mi-am chemat echipa, gen, și Coștia sunt prieteni. Da, ai chemat toată echipa, deci ce Vrei să mai chem și ambulanța? Să te ia la spitalul de nebuni? Păi de ce? Eu nu sunt nebun, eu... Ba da, bro, că gen jefuiești bănci în România, mergi cu viteză mare. Păi dacă n-am bani, zi tu mie cum Păi să și fac. cu viteză mare de ce mergi? Cum munca nu merge? Cu ce să fac eu? Nu mă primește nici măcar... Nimeni nu mă primește. Păi de ce nu te primește? Vorbești cu ei. Păi poate nu ești bunic, că uite ce grăsălă ești. Păi și Uite, ce eu am asta? făcut sală, gen, eu m-am slăbit. Asta înseamnă că era bine să fiu șofer de tir, dar n-ai cum ca. Eu, ce să fac? Aia. Tu ți-ai pierdut munca, tu ți-ai pierdut lipsa. Bine, hai, lasă-mă să dorm, văruțu, hai. Lasă-mă să dorm și eu. Acum să mă culc. Bun, și din păcate, iarăși am ajuns la închisoare, dar în Japonia, nu în Brookhaven. Deci, da, nu uitați să dați un mare, mare like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!